roșu, hai! Lumea numai tot să strângă, să adune, să ducă acasă. Pentru ele alea luptăm una. De ce să fie animale? Dar ce să le fie? Deși rob, lob? Sursa dumneavoastră de câștig îi animalele și pământul. Deci, la pământ trebuie să vă ajute primăria, iar la animale dispensarul veterinar. Nu vă ajută și vă subscrigâtul, sunteți aici. E o politică, o mafie de nume se găsește țăicul. Iezuilanul vine, eu zice că 60 ori 50, până la ce să meți, uite, ăștia, dar vine țiva. Să-l oprim pe unul, iată să-mi iei mașină. Dar nu vrea. Am auzit nănașul Gabriel că nu-i ședință în extern. Angela și cu Cruz că renunță la Germania, că în bistiță. Și în Germania, dacă lucru o zi și fac 50 de euro, automat. Hai, că bine, Victor, unde? Rămâi cu bine și să ieșiți sănătoasă, să poți lucra. Eu col de himă aici, doamnelor. Dumnezeu să vă ajute. Să ne întâlnim cu bine. Să o ia să-l tânării.